Copil orfan. Autor: Aurelia Obreja. De ce te uiți așa la mine? Străinule, de ce nu-ți plac? Că mi-s copil pribeac prin lume și n-am nici casă, n-am nici pat? Mi-e bluza ruptă la un cot și fața neagră toată. Abia mă târâi ca să pot să țin tot greul de o toartă. Pe mama nu mi-o amintesc, de tata nu mai știu nimic. Și n-am nici rude să primesc un ajutor acolo, cât de mic. Am auzit că fuse cam bolnavă și-o luase domnul sus la ea. Eram prea mic ca ochii mei să vadă, să-și amintească chipul doar mințel. Măcar o poză n-a lăsat s-o portă în buzunar, că poate altfel ar fi dat să-mi fie traiul de hoinar. Aș fi avut cu cine să vorbesc, măcar când îmi este sete, și sufletul să peticesc când este rupt de pietre. Nu am voit, dar m-a lovit năpasta. Într-una mă tot uit, plângând în sus, că poate o să mă vadă mama și-o asculta atâtea câte am de spus. De tata, ce să-ți povestesc? E dus în lumea mare. Am tot sperat să-l găsesc, să îmi apară în cale. Întreb pe unul și pe altul, poate îl cunosc, sau poate știu pe unul ce și-a părăsit băiatul și poate-l cată grijuliu. M-a dat la tine, un străin, să-mi dai să mânc din pâine, dar pe felii ai pus pelin, că nu sunt ruptă din tine. Nimic nu-ți este de ajuns când vine o vorbă despre mine și sunt murdar și țolul rupt. Trăiesc ca vai de mine și grele munci îmi pui pe umăr. Să nu mă ții degeaba și nu îți pasă dacă sufăr sau n-am putere să termin treaba. Îmi crapă palmele de răni și inima deopotrivă, dar n-am o mamă cu suflări, durerea mare să-mi aline. Orfanule, mă strigi prin curte, de parcă n-am primit botez. Nici nu prea știu de am un nume. Și să te întreb, nu prea cutez, că vorba-mi tai cu palma-ndată, pe spatele prea mic, dar cu poveri. Și-mi amintești cu reaua lată de aș avea să-ți pun atâtea întrebări. De ce mă oropsești așa, străine? Că n-am nici vină, nici păcat. Aștept să cresc și știi tu bine că ai să plătești de cât te-am îndurat. Vorbesc cu mama când e seară și lacrima o țin ascunsă, că nu prea vreau ca să o doară. De ajuns îmi e că este dusă.